învăț ceva și am să fac foarte, foarte încet în așa fel încât să puteți să înțelegeți. Nu aveți nevoie decât de un șiret scurt și unul ceva mai lung. Ok? Ok, nu muncesc numai eu aici, am nevoie de sprijinul dumneavoastră și am să invit... Ok, ceva. Seara. O domnișoară. Nu, am nevoie de un inel. Am și eu. Ok, voi veniți lângă mine. Haideți, nu, am zis domnișoara să vină. Haideți să o aplaudăm, da? Alexandra, ești invitata mea. Ok, mulțumesc mult. Alexandra. Ok. Alexandra, e inelul tău, da? Îl ai cadou? Da? De la cine? De la mama ta. E un inel absolut superb, e cu delfini. Da? Sunt delfine ăștia, nu? Și soției mele îi plac delfine. Ok. Eu am aici ceva. Și anume... un șervețel. Nimic, da? Un șervețel, da? Da. Alexandra, în acest șervețel, pe care o să-l facem exact așa, o să punem acest frumos inel. E acolo. Punem una să vezi. Da? Logic. Și 2 secunde. Ține-l așa cu 2 degete. Da? Simți, da? Ok. Îl ții exact așa bine. Și mai am nevoie de un... Stai așa. Nu mișca. Ok. Încă o dată. Și încă o dată. Da? Ăsta e paharul. Aș vrea să-l pui încet în pahar, cu șnurul afară, da? Așa. Mai apasă puțin. Și ține-l foarte, foarte bine acolo. Foarte bine, ține exact așa, să nu-l scape jos, da? Ia, spune-mi, știi ce avem aici? Batistă de culoare? Nu, de culoare? Galbenă. Bun. Am să fac încet, foarte încet, exact în fața ta, 15 cm de tine, da? Ok. O împătrim o dată în 2. Imaginează-ți că această batistă o să ajungă lângă inelul tău. Deci tu ții acolo, nu se atinge nimeni, da?
Ok. Și încă o dată. Da? S-a întâmplat ceva până aici? E sigură? Eu nu. Ok, încă o dată, da? Faci mai mică. Și mai mică. Altceva? Nimic. Sigur. Inelul, paharul, totul e la tine, da? Acum, am să pun Batista, uite-te bine, să nu zici că fac ceva, am să pun exact aici, da? Nimic, nimic. Aici am o... Ok, o să iau la... Deci, uite-te bine, deci Batista ta se află aici, corect? Bun. Iau acum bricheta, da? Facem exact așa. Mai facem încă o dată. Și încă o dată. Suflă. Pac. E foarte simplu. Acum imaginează-ți că, deci Batista ajunge aici. Da? Ups! A fost un inel. Unde e inelul? Unde spui tu? Tău. Și iată inelul tău, uitați, este inelul Valentinei, a sosit cu elicopterul din Afganistan. Să-l scoatem și de pe lănțișor. Este inelul tău? Ok, o puteți aplauda pe Alexandra. Alexandra, stai puțin.